Hei, salutare lume, eu sunt Borce și bine ați venit la un nou episod din Let's Play, primul episod. Și da, deci primul episod, să creăm o lume, o să se numească Let's Play. Aici modul de joc e supraviețuire e bun, iar aici nu băgăm niciun seed și bonus piept. Bun. Să înceapă convertirea lumii. Bine, scuzați-mă pentru asta. Bun. Și dacă nu știați, bonus piept este... What? Este un chest. Scuzați-mă pentru acest glitch. Și în care primim... să se genereze lumea. Puțin lag. Și... Bun. Aici e chestul. Primim destul de multe chestii. Câteodată mai primim și mâncare. Depinde. Ce-i cu lag? Se generează lumea. Și ne-a dat într-o pădure, cred că e destul de bine. Și acolo munți. Da, pădure. Bine că ne-a dat într-o pădure și eu acum văd dintr-o dată munți. Bun. Și să vorbim despre moduri. Eu n-am niciun mod, dar cred că o să-mi bag... Ce? Așa, eu cred că o să-mi bag eu. Eu cred că o să-mi bag... Ok, să-mi bag modul Timber. Și dacă nu știți ce e Timberul, dacă spargi de aici copacul, cade tot. Da, și acela cu dungeon-uri, de dungeon sau ceva de genul, nu vine cum să nu știe. Știi senzația aia când știi bine și după aia ai uitat. Da, așa e la mine acum. Bun. Peșteri. Să mai luăm. De fapt, ne ajunge. Ne ajunge pentru început. Mergem la peșterile alea și apoi ne facem. De fapt, nu ne face nimic, avem deja târnăcop de piatră. Lopată, efectual. Trebuie să găsim neapărat cărbune. Și... Uite, iron. Dacă nu se vede nimic, îmi pare rău. O să rezolv asta în episodul următor, o să dau... Că știți voi cum e YouTube-ul. Nimic. O să explorez peștera asta după aia. Când o să avem și noi cărbune. Adică să ne facem torțe. Și v-am spus. Uite, îmi pare rău dacă nu s-a văzut nimic, dar știți voi cum e YouTube-ul. La întuneric tot o să vedeți de rahat. Cărbune. Uite. Și vă spun ceva. Dacă nu văd ceva, adică, nu știu, de exemplu, dacă deschid un chest și îmi trebuie, nu știu, cărbune și nu-l văd, nu mă certați, da? Că ești orb, că nu ai văzut nimic. Vă rog, mă simt prost. Ești orb, uite, la minutul ăla ai pierdut ceva. Da, mă simt destul de prost. Dar da, așa sunt unii. Nu vreau să dau nume și nici să spun. Uite și aia în armată. Poate. Așa. Hai să ne organizăm inventarul. Târnăcopul, torțele, toporul, cobblestone-ul. Nu că nu trebuie blocuri. Și mâncare n-avem deocamdată. Sunt pe Paști, pe Peaceful, nu pot să cred. M-am dat pe easy acum. Interesant.
Și acum la început să spar torțele pentru că vreau să facă economie. Jos, n-o să mă duc acum. Ba da, dacă tot suntem aici. Băi, deci cât de prost să fiu. Deci eu nu m-am făcut încă crafting table-ul și bețele. Bine, să ne facem o lopată. Bun. Și... Păi, ce este așa de dezorganizat? Că am mai filmat odată, da, nu se auzea foarte bine. Și Bandicam-ul a filmat ca cartoful, ca cartoful. Pentru că am filmat 10 minute fix, deci 10 minute 00. Dar Bandicam-ul a filmat, a avut fițe și a filmat și partea de jos. Nu mai contează. Dar să dau puțin mai încet, pentru că am căștile destul de tare. Interesant. Bun. Hai să săpăm așa. Da, și scuze dacă nu vorbesc și se aude îmbărăit în microfon, dar na, e dimineața, abia ce m-am trezit, e ora 10 imediat. Interesant. Cred că aici o să găsim un dungeon. Ar fi mișto. Sau o zombie. Știți? Haideți să ne facem și o sabie, ca să nu avem probleme. Sperie sunetul ăsta. Bun. Hai, bă, dacă te nu pot să cred. Incredibil, nu mai... Incredibil smarald în primul episod. E ca și cum ai găsit diamond. Incredibil, nu vine să cred. Dar am mai avut o lume așa, în care am găsit 14 smaralde într-un cave cu lavă. Deci atâta de multă lavă era, că limbile române grele, atât de mult lavă. Nu mai contează. Să luăm cărpunile astea până una alta, până se face fierul, ca să putem colecta smaraldul. Și lumea asta o să fie fără cheat-uri, fără modul, adică cu timber și cu astea, nu o să fie cu too many items, cu single player comments, cum fac unii. Eu nu folosesc moduri, adică, aveam o lume care acolo să întrerupeam. What the fuck? M-am speriat. E o mină. Sub mine. De fapt, eu sunt într-o mină. Nu mai contează. Așa. Și nu cred că se aude prea încet, cum a fost în prima încercare de video. 1. Nu contează chiar. Băi. Așa. 4. Hai 5 să fie, ca să nu ne certăm aici. 5. Ca să nu așteptăm prea mult și... Găsim ceva smarald, diamant. Nu, suntem la nivelul Y-ul arată nivelul la 27. Și sper să nu întâlnesc un Enderman cu niște fier, că nu-mi plac Endermanii. Da. Și îmi place la Bandicam că... Uite, că mi arată și timp.